E petardă. Hei, salut și bine v-am găsit, eu sunt David, alături de Petardă. Salut! Astăzi vom face o bază securizată pe Minecraft Flat World. Ok, în primul rând, astea trebuie să le aruncăm. Stați așa, să le luăm de aici. Ok, luăm niște iron block. Ok, Petardă ia niște iron block. Da. Ok. Iron aici. Ok. Ok, din păcate nu știu ce se întâmplă cu Petardă. Și așa că o să continuăm singur dacă Petardă nu mai e cu noi. Și în primul rând o să facem așa. Stați. Așa. Ok. Și da. Ok, fraților, și continuăm. Opa. Așa. Și o să punem 3 straturi de materiale. Pe exterior punem acesta și pe interior o să punem de asta, obsidian. Hopa, a intrat ăsta. Petardă. Petardă. A, bun, haida. Am crezut că nu mai intri. Ok, Petardă, pune și tu așa. Și la final, când gătăm, o să punem un mod, dacă merge cu TNT-uri, dar dacă nu, vom încerca noi doi pe survival să o stricăm, adică să o spargem, să vedem dacă merge. Ok? Ok. Petardă? Ok, lasă-mă pun așa. Bun, ai grijă. Acum luăm obsidian. Trebuie obsidian. Nu găsim. Atunci luăm de aici. Luăm acesta mai strălucitor. Ok. Și punem așa. Dați-vă. Ok. Și jos. Punem înapoi. Ai de capul meu. Ok. Punem așa. Doamne, dar ce-s așa nubla? Minecraft. Doamne. Ok. Și acum facem așa. Ce nu merge? Ok. Deja 2 rânduri. E bine. Petardă pune și el. Petardă, zi și tu ceva. Că nu vorbești cu mine. Ce pot să zic? Fraților, îmi pare rău. Doar că știu că Petardă a ieșit deja de 2 ori, dar de a doua oră eu l-am scos pentru că a început să mă înjure și am dat ban. Ok, da, continuăm singur, nu-i problemă. Deci, mai punem un rând de obsidian, așa. Așa.
Și continuăm singuri, nu mai avem prieteni, fraților. Ok, nu e problemă. Își revine el, că așa face el de fiecare dată. Mă înjură când se enervează și zice că na. Da. Măcar v-am pe voi, ăștia 11. I-am dat bani și na. Și de intră o să-i dau bloc la prietenie. Și o să-i dau bloc pe drept. Fraților, acum o să vreau să-mi bag Word Edit. Ca să fac și eu mai repede așa. Ok. Fratele meu e cam prost. Și dă mai tare. Ok. Ok, fraților. Punem două așa. După așa. Și revin când e gata tot. Ok, am gătat acoperișul și acum trebuie să mă ocup de interior. Fac așa. Și da, trebuie să punem pe jos. Sau, de ce trebuie să punem pe jos? Fraților, lăsa așa pentru ca să fie un pic mai ușor, că obsidianul acesta se distruge în cam greu. Așa că o să ne apucăm de interior. Punem două uși. Deci ne trebuie pat. Luăm de acest albastru. Ne trebuie ușă. Nu avem aici. Ok. Și luăm ușă de aceasta. Ok. Punem două uși. Doar că aici o să vină așa. Așa. Ok. Acum o să ne apucăm de pat. Adică de tot. Aici pun mai multe paturi. Ok. Aici ne punem armură. Nu, chest. Deci ne trebuie chest. Cred că aici e chestul, da. Aici o să vină zona unde o să vină toate lucrurile sau ceva de genul. Ok, cred că asta este de ajuns. Ok. Așa e destul. Și pun armura, pun tot și revin. Ok, am pus armura, am pus tot. Și acum facem așa, stați. Pun așa. Ok, fraților, sunt aici. Și trebuie să distrugem. Da. Și o să facem așa. Un TNT, adică două. Unu. Stați. Unu.
nu pot să vin aici. Dar ușile le închide, că n-am voie să mă duc acolo. Și facem așa. Mă urc pe chestul acesta. Mă urc așa. Stați. Cum se trage cu arcul? Aha. Ok. A, dar ce nu merge? A, nu merge. Atunci facem așa. Sparge-te. Ok. Ok. Bă, dar obsidianul nu se sparge. Ok, n-ar nimic. Atunci facem așa. Ok, bam. Și stați așa. Ok, să stați. Și mamă. Bă, dar obsidianul deloc. Ah, o spart ironul. Și aici. Dar știți că dacă se sparge jos, n-are nimic, doar că trebuie să sparg obsidianul tot, să vedem din câte se sparge. Doar că nu prea se sparge. Și mai avem doar 36 de TNT-uri. Facem așa. Așa. Aici, așa, peste tot. Și să vedem, nu merge așa. Nu merge. Ok. Să vedem, se sparge. Bă, fraților, nu se sparge. Ok, challenge-ul acesta l-am pierdut. Ok. Doamne. Ok. Eu am fost David, voi ați fost cu mine pe această mapă de survival sau creativ. Amândouă. Dați like, subscribe, vizionări multe, vă pup, pa!